Colega mea, Bianca Drăgan, a venit în redacție zilele trecute, încântată, peste măsură, pe motiv că a descoperit niște prăjituri unice, cum n-am mai mâncat niciodată. Nici ea, nici eu. Sincer, m-aș fi așteptat să ne aducă și nouă așa de vacetat. Mă rog, a zis că nu e momentul potrivit încă. A zis că ne mai fierbe puțin. Să înțeleg că astăzi ne arăți marea descoperire, Bianca? Bună, Teo, bine te-am găsit. Vă arăt și marea descoperire. Dar până una alta ți-am adus un mic cadou. A, cum îl văd? Mulțumesc mult de tot! Este o floare la ghiveci, pentru că știu că ție nu-ți plac florile tăiate. O să-l pun la mine în cameră. La dar geam. Până una alta, nu știu dacă ai observat, dar tot acolo pe măsuță mai sunt niște lingurițe. Da, n-am înțeles gluma, dar... Nu e o glumă, fii atentă, deși este o combinație un pic atipică, florile cu lingurițele. Da? Te rog să iei o linguriță. Ta-da! Așa, și să guști din pământul de ghiveci, din ghiveci. Ce drăguță ești! Cum să mănânc pământ de flori? Pământ de flori! Pe cuvânt îți spun, mergi pe mâna mea, că e ce trebuie. Ce nu faci pentru prieteni? Stai, stai așa. Ah, e prăjitură! Exact, e o prăjitură care seamănă leit cu o floare așezată în ghiveci. După cum vezi, o mănânci fix din ghiveci. Este incredibil. Arată-ne și nouă mai mult. Hai să vedem. Hai să vedem. Știți vorba aceea, mi-e o foame de a-și mânca și pietre? Cristi Tudor a găsit soluția ideală. Iar mai nou, chiar ne putem răsfăța papilele gustative cu pietre comestibile, dar și prăjituri care imită perfect pământul de flori, direct din ghiveci. Ideea ghivecilor mi-a venit acum vreo 6 sau 7 ani, când am fost la un show de gătit, la care am participat fix cu acest ghiveci. Ce conțin ghivecele și pietrele? În esență, ghivecele sunt niște prăjituri în straturi, la care avem straturi de pan de șpan, cremă și fructe de sezon gătite sau crude. Iar pietrele conțin crusta pan de șpanului, ca să zic așa, pentru că încercăm să avem cât mai puțină risipă alimentară de orice fel, acoperită de un strat de ciocolată. Spune-mi, te rog, dacă se mănâncă și frunzele, pentru că sunt foarte curioasă. Frunzele nu se mănâncă, dar având în vedere că de obicei folosim rozmarin, se poate pune în mâncare fără nicio problemă. Iar Cristi Tudor nu s-a oprit aici. A vrut să ducă totul la un alt nivel. Așa că, până și ghivecele în care este pus pământul comestibil ascund o poveste interesantă. Le pictez chiar eu, similar cu o tehnică japoneză numită kintsugi, care înseamnă a lipi niște părți dintr-o ceramică spartă și făcând-o un pic mai frumoasă, având în vedere că acolo în astea se folosește chiar aur, făcând o ceramică ceva mai valoroasă decât era înainte și având o patină a timpului. Am fost curioși apoi să aflăm cum reacționează românii când vor să mănânce pietre sau prăjituri fix din ghiveci. Recunosc că am avut și niște cazuri, având în vedere că noi ducem de obicei ghivecele din partea altor persoane cadou. Am avut și oameni care le-au pus la geam și au încercat să le ude, da, între timp, doar că în ultima perioadă le spunem noi direct că trebuie băgate la frigider și de obicei sunt uimiți de lucrul ăsta, că se uită în pungă și văd o plantă pe care trebuie să o bagi în frigider. În cazul în care v-am făcut poftă de un ghiveci dulce, vă spunem că prețul unuia poate porni de la 21 de lei și ajunge chiar și la 600 de lei în funcție de gramaj și de arome.